Bună! Azi ne-am luat schimbări cu păr. Da, să joacă cu el. Acesta este locul de vecin. Locul de vecin. Are o perie, avea și un șampon la piele, chiar a flamat azi. A fost plecată și l-a pierdut, că era mic și ne-a pus aici. Conține locul de dormit, un scaunul, locul pentru perii și pentru șampon și uscătorul de păr, așa, un spăl, o perie, un șampon, 4 clame, 2 albe, 2 galbene și părul cu clame. Bun. Acesta este locul de dormit al ciubălor. Iar aici se deschide. Așa. După ce l-a spălat pe cap. Așa. Punem părul sau clamele. Așa. Asta este cu părul. Și apoi peria. Și acum aici. Și asta se poate mișca. De sus în jos și stânga-dreapta. Să rămână cu păr. Și rămână dreapta. Și arată cu păr. Și arată fără păr. Și îi punem și o funcție clamă. Îi punem clamele, acum îi punem celelalte. Iar acum ne sunt pe cele galbene. Se poate mișcă și în locul pentru puneți pe scară și el se ridică fiindcă are aici magnet de sub. Îl închideți aici de magnet și pe scară la fel și și are și o pereță mică. Este chiar tare drăguț. Și e
vă voi arăta unde se pun obiectele. Deci, partea galbenă vine în primele două lucruri și celelalte albe vin aici. Și când le schimbați, vedeți, să zicem, dacă schimbăm părul cu astea galbene. Luăm părul, luăm astea galbene, le punem aici. Păurile de bucănițe și aici. Iar astea le punem aici. Aici. Seria aici și șaponul aici. Bun. Și sper să vă placă. Îl puteți lua de la magazin L'Oreal sau de la Chestur. Eu l-am primit astăzi când a fost clasa plecată și am mai văzut modele, am văzut 3 modele cu de-asta cu păr. Am văzut Zubers mama și copilul, Baby and Mom, și Zubers normal, cu casă. Bine, Zubers. Acum voi spune puțin despre Squeeze. Păi ele sunt ca niște radiere și e așa mare interesant. Ele frumoase cu modele, dar sunt radiere, cu modul șters. Zubers sunt ca Baucan stil fată, așa? Și sunt mult mai drăguți. Și costă mai puțin, de exemplu am dat 20 de lei pe el. Și am văzut Squeeze, 2 de alea 30. Cum stai 30 de lei pe 2 radiere? Bine, cum reveni la Zubers. Sunt foarte drăguți. Și sper să vă placă și vouă și mulțumesc pentru vizionare. Pa, pa!